Dragi prieteni, așa cum v-am obișnuit, continuăm aventurile noastre pe motocicletă, de această dată cu o ultimă ieșire pe două roți a sezonului 2023, o tură de 3 zile în Maramureș. Așadar, călătoria noastră începe vineri, în jurul orei 10 din Piatra Neamț. Vremea nu era deloc pe gustul nostru, primii 80 de kilometri ai călătoriei fiind străbătuți prin ploaie torențială. Ruta noastră străbătea malul lacului Bicaz, urcând în amonte pe Valea Bistriței până la Vatra Dornei, de unde am luat calea Maramureșului spre Borșa și am ales să facem un popas în Ciocănești, o localitate unde există o tradiție locală foarte interesantă, fiecare casă fiind ornată cu un motiv folcloric specific localității. După ce am trecut pasul Prislop, am ajuns la Borșa, o primă localitate care deja oferea atmosfera de Maramureș. Am tranzitat localitatea cu gândul că în viitorul apropiat o să facem o nouă ieșire în zonă pentru a vizita cascada Cailor, cât și pentru a face o tură cu mocănița. Am continuat spre Vadul Izei, povestind la Muzeul Țărâncii Române din Dragomirești. Doamna Maria Zubașcu ne-a oferit un calup de informații într-un limbaj extrem de încărcat de regionalisme și arhaisme cu privire la istoria și tradiția localității. Comun are o poreclă, noi ne zic o coșă. Ați văzut steagul dacilor? La mijloc îi lupaica cu puii. La prima intrare, când ați intrat, e o mireasă și două pui. Cu cât sunt mai multe oale, cu atâta fata e mai bogată și are zește mai multă. După ce se merită fata, să ia oala roșie, dar de trece, să nu-și poată temerul de viața întotdeauna așa. Asta-i șatra, asta-i tinda, casă și camară. Aici avem ăști cum eu să ceva. Ei, asta-i faina, nu vede de treburi la animale. Nu sunt la mine? Aici cuptiori unde se face pchita, asta mare cu ciorbă, cu cetrajarul, lopată. Eu v-am explicat în mare, ce n-ați înțeles să mă întrebați. Cum vă numiți, doamne? Maria Zubașcu. Să fiți sănătoasă. Mulțumesc la fel. A urmat o scurtă vizită la frumoasa mănăstire Bârsana. Așezământul este situat în Maramureșul istoric, pe Valea Izei. Ansamblul monahal a fost construit din lemn, după tradiția locală. Acesta este compus din poarta specifică maramureșană, turnul cu clopotniță, biserica cu o înălțime de 57 de metri, altarul de vară, chiliile călugărilor, capela construită pe mai multe nivele, casa maestrilor și casa atelierului, artiștilor. Recent a fost construit muzeul din incinta mănăstirii. Construcția noului ansamblu mănăstiresc a început în 1993. Vechea biserică din lemn a fost construită în anul 1711, în locul numit Pârâul Călugărului, pentru protecția în timpul ciumei mari din anul anterior.
prezent, hramul mănăstirii se oficiază pe data de 30 iunie, soborul Sfinților 12 Apostoli, protectorii mănăstirii fiind cei 12 apostoli. La ceas de seară am ajuns la pensiunea Casa Ancuței, unde urma o noapte lungă, plină cu tradiții culinare, muzicale, coregrafice și cu multă pălincă. E o petrecere? Stai că filmez! Stai! Uite așa, acostumat! Vreau să filmez acum. Mai bei una, să duce la loc! Bravo! That's good luck. You know what we say in our country? The deaf people. Butter? Well, it means that they're their food. Sour cream. Almost butter. A urmat o dimineață grea și răcoroasă, dar după o cafeluță perfectă, într-un decor perfect pe motocicletă, am pornit din nou la drum. Primul popas al zilei a fost la moară la Nicolai. Până la atracțiile oficiale ale locației, am intrat un pic la cazanele cu fructe, o uzină unde se pregătea distilarea acestora. Aici e tot pe cantină sau direct? Adică asta e cu curățire continuă, da?
În incinta complexului am găsit vâltoarea și moara de apă, ambele reprezentând vechi tradiții și îndeletniciri care erau folosite ca facilități atât pentru producerea curentului electric, cât și pentru măcinarea cerealelor și în același timp pe post de spălătorie a covoarelor și textilelor voluminoase, în special a celor din lână. La muzeul satului Maramureșean am poposit pentru a aștepta pe amicii noștri Angelo și Nicoleta, care porniseră la drum de acasă spre noi pentru a petrece ultimele 2 zile împreună. Aici am regăsit liniștea satului de altă dată, o atmosferă în care am crescut vara atunci când stăteam la bunici. Printre construcțiile din lemn, strămutate din satele maramureșene, am primit și câteva indicații cu privire la apicultură. Ia uitați, haideți aici. Cele care zboară sunt salvine străine de sub, ăsta este închis. L-am închis special pentru protecția noastră, cumva, să nu vină număr prea mare. Vedeți, chiar și acum lucrează. Vezi cum lucrează, chiar. Și vedeți cum construiesc acolo? Este pe această sită de respirație, sită ca aceea de aici, pentru a putea să respire liniștite, să fie închisă, să intre aerul pe undeva. Căldura începe să ne toropească și de aceea ne retragem la umbră. Continuăm tura în Maramureș în episodul următor, unde îi vom avea alături pe Angelo și Nicoleta. De aceea țineți aproape de noi cu subscribe și like. Până data viitoare, asfalt uscat și ride safe!